Da, vrem să mergem să vedem Notting Hill. Am plecat repede de la partea olandeză de grădini și am ajuns la... Am aventurat să mergem pe jos din parc până în... Wow, cum e și aici! Nu știu sincer dacă am mai văzut o stradă cu atât de mulți... Am ajuns în Notting Hill și... Arată foarte fain, foarte autentic și foarte... Deci de asta sunt făcute ușile așa de largi, pentru că era... Îmi place aici. Notting Hill este un cartier în vestul Londrei, un loc minunat plin de culoare și de viață. Fiecare stradă este ca un tablou în culori pastelate, iar casele cu arhitectură victoriană te invită să te plimbi pe aleile lor pavate. În acest colț al orașului poți găsi totul, de la cafenele cochete și magazine de modă, la restaurante cu specific internațional și piețe pline de obiecte vechi și suveniruri. E un loc perfect pentru a te pierde printre străduțele înguste și pline de farmec, descoperind mereu lucruri noi și interesante. Și dacă vă plac filmulețele noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru, este gratis, iar pe noi ne ajută foarte mult. Hello, din nou suntem în Holland Park și mergem să explorăm. Da, vrem să mergem să vedem Notting Hill. Notting Hill este un cartier al Londrei care e celebru pentru faimoasele sale case colorate. Prima oprire va fi Holland Park. În Holland Park vrem să vedem câteva grădini interesante și să profităm de faptul că este primăvară, să vedem cum arată înflorite. Am plecat repede de la partea olandeză de grădini și am ajuns la Fukushima Garden, să vedem cum arată astea japoneze. Părem, grădina a fost construită în 1991 să sărbătorească centenariul societății japoneze din Marea Britanie. Cam asta e, terminăm și noi și o luăm spre Notting Hill. Am aventurat să mergem pe jos din parc până în Notting Hill și e ceva. Wow, cum e și aici! Nu știu sincer dacă am mai văzut o stradă cu atât de mulți... Și dacă sunt cireși, corcoduși, zarzări, ce ori fi ei. Roz, ăsta probabil sunt zarzări. Alea, asta și cu casele astea aici arată într-un fel anume. Aparent este prun. European plum. O fi prun. De câte prune au ăștia aici. Dai seama ce o pun de o țuică aici. Mi se pare super frumos cum sunt casele toate albe și toate aceeași culoare, cu gardurile astea negre și cu copacii ăștia înfloriți așa. Încercăm un lanț nou de cafenele, se numește Gillam. Hai că vede. Foarte, foarte frumoasă prezentare la cafea. Ziceam de cafeaua Cristinei, dar uitați cum a venit ceaiul meu. Gata, făcut, nu stai, nu te chinui să vezi câte minute îl ții, să nu fie prea amar, E perfect făcut, mi-a adus un borcan de ceai. Dacă ești însetat, poți să bei liniștit. Deci, așa ca o concluzie finală, locația chiar își merită bănuți, adică și ceaiul e mai bun decât de obicei, adică e mai aromat, mai bun, una peste alta chiar e mai bun. E un alt tip de Earl Grey, e ceva cu flori în el. Am ajuns în Notting Hill și nici n-am intrat bine și am pierdut-o pe Cristina într-un ăsta de second hand charity, cum îl numesc ăștia aici. Dar Notting Hill în special este faimos pentru casele sale colorate și pentru
filmul Notting Hill, care a fost o mare parte a filmului, a fost filmat aici în zonă. A few hours later, prima chestie pe care nu trebuie să o ratați în Notting Hill este cea mai mare piață de antichități din, cred că din Anglia e. Portobello Road Market se numește. Am ajuns în Portobello Market și e cea mai mare piață de antichități din Anglia. Sunt foarte mulți mici întreprinzători cu chestii făcute manuale pe lângă magazinele vintage. Arată foarte fain, foarte autentic și foarte hippie, aș zice eu. Haideți să vedem! Dar ce vor să fie astea? Că nu-mi dau seama. Prelocuri? Toate sunt împletite, sunt din material. Da, și acolo sunt coasters pentru băutură. Pentru căni. Da, legi numele, M, la Maria. Da. Se asortează, vezi că toate sunt colorate, cum e și cartierul, toate casele. Bănuiesc că de acolo e și ideea. Da. Uite că au și fructe și legume în unele zone, adică e piață cu de toate, un amestec de toate. Dacă ești iubitor de plase, Cristina, cum ești tu, ia uite, la alegere. Piața aici și pe stânga și pe dreapta, pe trotuar, plin de cafenele. Și magazine. Și magazine, care mai autentică și mai interesantă. Sau mai interesant, pardon. Autentic și interesant. Dacă ești iubitor de antichități și de second hand-uri și de chestii de genul, o zi întreagă poți să o pierzi aici. Ia uite, ai găsit James Bond. Exact. Păi tot am zis că zona asta de Notting Hill e faimoasă în primul rând pentru casele colorate și filmul Notting Hill, dar am uitat să zicem că aici de fapt e cel mai mare carnaval stradal din Europa. Da, aparent Notting Hill a fost dezvoltat ca și cartier rezidențial pentru clasa mijlocie, dar pentru că nu s-au vândut locuințele, au trebuit partajate și foarte multe sunt apartamente, am înțeles, deși acum s-au mai cumpărat și s-au reschimbat în case întregi, dar majoritatea sunt apartamente, aparent. Îmi place aici. Mi se pare mega fain aici. Foarte multe case colorate în niște culori pastelate, nu știu, roz, mov, albastru, verde. Arată foarte drăguț, foarte fain vibe-ul. Apropo că vorbeam de carnaval, ne-am uitat acum la niște poze și arată foarte frumos și e și intrarea gratuită. Deci dacă veniți în Londra 25-26 august, mi se pare că e, puteți să veniți. Practic carnavalul sărbătorește cultura foștilor sclavi africani din Caraibe. Deci va fi foarte colorat și foarte interesant. O să punem și noi niște poze să vedeți cum arată. O zonă foarte drăguță pentru poze este pe St. Luke's Mews, dacă pronunț bine, și arată ceva de genul. Aparent aici jos erau grajduri toate. Da, ăsta e locul perfect pentru poze. Super fain. Deci de asta sunt făcute ușile așa de largi, pentru că era grajd, practic. Aici se țineau caii. Că și Cristina e colorată toată să se potrivească cu casele. S-a făcut un pic foame de la Tamers pe jos și am oprit să mâncăm la Exlat. Pare foarte interesant. Și bănuiesc, după cum îi spune numele, văd și aici pe meniu, totul e bazat pe ouă sau o combinație de ouă cu ceva. Haideți înăuntru să vedem ce fac ouțele. Vedem acum și la meniu. Prețurile sunt ok, adică 10, 9. Mi-a venit Exlatul și nici nu-mi dau seama. Deci aici e un ou și de desubt ai piure. Ou și cu piure și pâine cu... Ca să moi acolo. Da, pâine cu ulei ca să înmoi. Aoleu, o lasă gura apă. Mamă. Și la tine ce e acolo, Cristina? Ou cu ciupercă. Hai, te bagi tu prima să vezi cum e? Nu, te bagi tu primul. Mă bag eu primul, dăm 2 secunde. Mamă, ce bun e. Trebuie să-l amestecăm mai bine.
Super bun. Mamă, dar Da, am terminat păpica și vreau să zic, chiar dacă sunt ouă, adică nimic deosebit, sunt ouă simple, felul în care le fac, delicioase. super bune, da, deci dacă Bune. sunteți adepți ai ouălor, Olelor. ex-lat e locul perfect. Foarte dramatică imaginea asta, așa cu norii și cu clădirea, arată foarte, foarte bine. Cam asta e, am lăsat-o pe Cristina să mai intre într-un ultim second hand și apoi mergem și noi. Dar una peste alta e ok, arată foarte bine aici. Dacă ești îndrăgostit de second hand, aici e raiul pe pământ. Sper că v-am inspirat să vizitați acest loc minunat și să vă bucurați de tot ceea ce are de oferit. Până data viitoare, vă dorim aventuri frumoase și multă bucurie!